Salutare și bine m-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vă voi prezenta niște mașini abandonate, tot din garajul ăla. Vedeți mașinile de data trecută. Astea sunt de astăzi. În afară de Roverul ăsta care încă mai circulă. Astea sunt mașinile, avem un Range Rover, un Fiat, două Fiaturi de fapt. Hai să vedem pe prima. Băi, aici este cam strânt, dar cred că pot intra. Mamă, ce murdare înăuntru. Așa arată înăuntru. Uitați aici un porcușor. Asta era mașină de recuperat alte mașini stricate. Uitați. Range Rover. Ia, hai să vă prezint și Roverul ăsta 25, că e frumos. Asta este mașina înăuntru. Ia, aici înăuntru. Să vă arăt spatele la mașinile astea. Asta este spatele. Iar aici este un Fiat, un Fiat Tempra. Și așa arată Fiatul. Uitați înăuntru. Are scaunele smulse. Practic, așa. Iar așa arată înăuntru. Gata. Iar aici avem un Fiat pe care scrie Honda Racing. Acesta este. Iar așa arată în lateral acest Fiat. Interiorul. Și cam acesta a fost acest videoclip. Asta e.